Hey, toată lumea, eu sunt Relu și astăzi să ne jucăm FIFA Foot Draft 4-3-3 Defend. Pe cine să alegem? O să-l alegem pe Neymar. Aici o să-l alegem pe Vela. Gameiro. Sergio Busquets. Pare sau... O să-l alegem pe Pare. Vreau să-mi fac echipă numai din Liga BBVA. Zonzi. Aici pe cine să aleg? N-am pe nimeni. Să merg cu Insua. Nici aici nu am, o să merg cu Ronaldo. Rami. Dani Alves. Ce-mi trebuia pentru Sergio Busquets. Merg pe Buffon. Hai de aduc pe cineva. Nu mi-a dat pe nimeni. Aoleu. Mi-a picat Nacho. Asta e bine. LB. Ai și un KB. Nu, LB este Jordi Alba. Vreau pe Jordi. Așa. De aici n-am pe nimeni. Tot n-am pe nimeni. Oh, Messi. Messi player în formă. Face cu Sergio Busquets. Aici. Dar nu mai dă jucători din Liga BBVA. Suarez. Îmi trebuia foarte mult Suarez. Cât mă? Sergio Busquets. Și nu-l avem pe nimeni. Ba da, că pe Bartra. Mai avem căbăuri. Da. Avem 100 chemistry. Hai să-i dăm drumul la meci. Suntem cu Ajax. Hai da. 2-0 direct. 2-1. 3-1. 4-1. Am câștigat. Avem cu Wolfsburg. Hai da. Hai Messi, știu că poți. Așa. Hai Messi, l-am bătut cu 1-0. Galatasaray, hai. 1-1 direct. 2-1. Hai, e bine, e bine. 3-1, suntem cu Bayern. Să nu ne luăm bătaie, hai. Nu! 2. Egalarăm 3-2. Ăsta-i tati. Și acum o să ne deschidem. Cazorla, Santi Cazorla. Da. Jardel. David Alaba cu Joan Mata. Vreau să vă arăt ceva. Nu o să mă credeți, dar este adevărat. Ruud Gullit. Îl vedeți? Pe Ruud Gullit. Ăsta mi-a picat la o draft. Mai jucăm încă 2 drafturi. Nu am pe nimeni. Merg pe Ibra. Merg pe ăsta. Messi. Portar vreau. Aici n-am pe nimeni. Courtois n-am pe nimeni. Messi mi-l dă pe Kovacic. Oh, Rakitic. Să-l bagă așa. Cât de mă pe nimeni. Dar pe Torres. Aici. Fernandez n-am pe nimeni. Mi-l dă pe nimeni pentru că n-am. What the fuck, ce cu jucătorii ăștia? Nici aici n-am.
72, ok, Chemistry-ul. Dar l-avem pe Gaspar. 74. Ce îmi trebuia? Gaia. 87 Chemistry-ul. Parejo. Da, l-am. Nu trebuie nimic acolo. Nu aici pe nimeni. Dacă mi l-ar da pe Ter Stegen ar fi foarte bine. Tot ce mai trebuie un câb, un portar și un ST. Nu l-am pe nimeni aici. Modric sau Bale? Bale! Așa. 97 Chemistry-ul. Robona. Di Maria, Matuidi. Carajo, Castro. Pogba. Navas. Ăsta-i, mă. Da, scade. Văd. Așa, un câb, zi încă am câb, te rog. Otamendi, merge, nu. Hai să-i dăm drumul la meci. Reclame tâmpite, haide. Zică bat, nu verde. Ne-a bătut. Da. Nu vreau să deschid pecurile. 3-4-3 flat. Merge o legendă. O legendă. Hai, dăm pe cineva, pe... Face și chemistry, asta e bine. La legende că face chemistry. Griezmann Iniesta. Aici ne dă pe Susaeta. Montaes. 49 chemistry, ești nebun direct. 80, Toni Kroos. Piqué. E bine. Este foarte bine. Nu vă schimb. Portar l-am pe nimeni. Buffon. Aici l-am pe Godin. Hai să vedem Marcelino. N-am pe post de LB. Am Ramic B. 98 chemistry-ul. Nu mai am să schimb nimic la echipa asta. Kovacic mă? Nu. Ba da. Nu, e tot același, numai că e mai bun din ăsta. Mina dos Santos, să le iau la nimereal, pentru că nu mai am ce să schimb. Haidea. Pepe. Și ultimul. Hai să-i dăm drumul la meci. Haidea, dă-i, 1-0, hai, 1-0, atâta share. Bă, nu pentru el. De-te dracu de aici. 3-3 defense. Ăsta e ultimul draft. Deci ăsta este ultimul draft. Ozil. Messi. Aici Brahimi. Mi-ar da pe cineva pe Aguero. Nu mai vreau, îmi fac echipă bună. Ramsey. Marcelo. Bonucci. Ramos, e bine. Alves. Asta. Aici la nimereală, nu mă interesează. Ba mă interesează Bale, dar nu vreau. Haidea, bă, nu vreau banca de rezerve.
Aici nu mă interesează, ba da, Soares. Neymar. Completăm asta. Da. Asta e ultimul, hai să dăm drumul la meci. Hai. Nu. 1-2. Nu, ne-a bătut. Hai să deschidem pecurile, dacă tot e. Pastor, e bun. Și David Luiz. Oh. Da, ăsta a fost și draftul de azi. Până data viitoare. Ceau les.